porții, peste poartă în general. Am mai văzut și la divizia B cum Drăghici de la UTA a ratat un penalti în meciul cu Baia Mare în minutul 92, cred, a trimis tot la fel peste poartă. Aproape că nu mai știm să batem nici lovituri de la 11 metri în ultimul timp. Acum însă îl vedem pe Bălțoi executând perfect. A rămas un jucător al Concordiei căzut la pământ. S-ar putea să fie vorba de Mihalcea, care nu mai poate continua această întâlnire. Nevoit Diniță să mai facă o înlocuire, ultima pe care o are la dispoziție. Probleme probabil la umăr pentru Adrian Mihalcea. A vrut să continue această partidă, dar umărul nu-l lasă. Greu de urcat pe targă, pentru că nu prea ai cum să-l urci pe targă fără să-l prinzi de braț. Da, Mihalcea, care nu a avut foarte multe baloane utile în acest meci, s-a hotărât să-și facă singur o minge bună. A luat-o de unul singur, de undeva de pe la 45 de metri de poarta Mioveniului și a fost oprit doar prin fault. Mihai Stoichiță îl pregătește pe Roberto Aiza. Va trebui să scoată un mijlocaș central, să-l introducă pe Aiza în spatele lui Tănasă pentru a avea mai mulți oameni de atac. Pentru că 2-1, 3-1 sau 4-1 tot aia este. Trebuie să încerce să marcheze Mioveniul. Stere se luptă acolo cu Neaga, Dumitrescu. Se luptă Bălțoi și se dă fault în atac. Schimbare, să vedem, da, mai întâi la Mioveni, nu riscă totuși prea mult Mihai Stoichiță, îl scoate pe Enache și îl introduce pe Aiza. Bineînțeles, Vasile Gheorghe probabil va urca mai mult decât a făcut-o până acum. Dublă schimbare făcută de cei doi antrenori. Ianic Salem a intrat în locul lui Mihalcea. Respinge Bozga, Sândulescu, Vasile Gheorghe. Iar acum Tănasă încearcă Chițu, îl trage însă pe Eugen Crăciun și ar trebui să vadă un galben Bălțoi aici. Îi atrage atenția Augustus Constantin. Nu a îndepărtat foarte tare mingea de locul de unde trebuia să execute lovitura liberă. În fine, se pregătește să degajeze Octavian Popescu. O minge lungă în margine. Crăciun încearcă să-i trimită lui Neaga. Acum Dumitrescu, Salem. Nu pleacă însă nimeni pe poziție viitoare. Acum o pasă care ajunge în partea dreaptă la Dumitrescu. Spațiu suficient pentru a efectua centrarea lui Dumitrescu. Respinge Olteanu. Revine mingea la Dumitrescu. Iar acum Aiza la prima atingere de balon. Avansează brazilianul. Urcă și Voicu, moment de ezitare al celor doi. Centrarea lui Voicu atenuată de Vlad Munteanu. O minge care poposește în brațele lui Niță. O minge preluată cu fața de Bălțoi. Iliescu în offside Bălțoi. Mingea însă nu ajunge la el. A așteptat bine asistentul Iulian Radu. Foarte bine că nu a ridicat fanionul. Iată o decizie care a dat cursivitate acestei faze. Mingea a rămas în posesia Mioveniului Iordache până la Vasile Gheorghe. Cum Aiza 1 contra 1 cu Vitinia. Aiza rămâne la minge. Vasile Gheorghe. Gheorghe, o fentă, centrarea lui Gheorghe spre colțul lung. Neaga vine acolo. Ce ciocnire urâtă
Crăciun s-a ciocnit cu Dumitrescu. O ciocnire foarte, foarte urâtă. A atacat Eugen Crăciun acest balon, a încercat probabil da, a încercat să-și spele păcatele și o ciocnire foarte dură cu Dumitrescu. Chiajna nu mai are nicio modificare la dispoziție. Dacă Dumitrescu nu va mai putea continua, se va juca 10-10 pe acest final de meci. Va fi interesantă desfășurarea meciului în continuare dacă Dumitrescu nu va putea să revină. El a avut cel mai mult de suferit. Crăciun a venit cu fața. A aruncat cu sticla Eugen Crăciun, cu acea sticlă de apă pe care a primit-o din partea Concordiei. Comoționat Dumitrescu, iată, lovit violent Dumitrescu. Sunt foarte periculoase aceste ciocniri, dar se pare că își va reveni fundașul Concordiei. Scos deocamdată în afara terenului. Iată-l în stânga lui Stoichiță pe Rodion Cămătaru, dacă am văzut eu bine. Încă o dată această ciocnire foarte dură. Da, deocamdată se va juca 10-10 până la revenirea lui Dumitrescu pe teren. Chițu i-a luat locul pe postul de fundaș dreapta. Mamele pentru Bozga. Cum primește Stere, atacat de Aiza. Stere îi trimite lui Vitinha, preluare larga lui Vitinha, își repară însă greșeala Iliescu. Stere, Bălțoi învăluie Vitinha, Bălțoi însă preferă acest moment de posesie în loc să forțeze atacul. Iliescu. A reintrat și Dumitrescu, iată-l acum la minge, îi lasă însă balonul lui Vlad Munteanu. Un 2 cu Ciprian Iliescu, Vlad Munteanu, din nou Iliescu. Iliescu a încercat să întoarcă lui Munteanu, mingea la Salem. Pasă slabă însă dată de Ianic Salem. Și un balon acum urmărit de Salem în poziție regulamentară. Salem, mingea la Iliescu, Iliescu în fața porții, gol! Gol Ciprian Iliescu. Este 3-1 pentru Concordia Chiajna, un gol care, cred eu, a pus capăt acestui meci. 2 goluri avantaj pentru Concordia și un om în plus. Greu de crezut că Mioveniul va avea forța să revină. De văzut reluarea. Iată Salem în poziție regulamentară, dar urmărește mingea și Bălțoi. Da, o fază extrem de interesantă aici. Nu-l jenează Bălțoi pe Octavian Popescu, este adevărat. Nu l-a jenat. Putea până la urmă portarul Mioveniului să și prindă acea minge. Avea suficient spațiu la dispoziție. Îl vedem pe Adrian Mihalcea părăsind terenul cu brațul stâng imobilizat. Da, interesantă oricum faza de mai devreme. Iulian Radu până acum a luat deciziile corecte. Un balon pe care îl urmărește Bălțoi. Bălțoi intră în ungi. Bălțoi și este doar out de poartă. Era Ianic Salem cel care aștepta singurel în fața porții. Ultima atingere a lui Bălțoi însă a fost una total defectuoasă și a prelungit prea mult mingea. Aiza, un dribbling în fața lui Vitinha, continuă Aiza, atac bun pentru CS Mioveni. Aiza însă în locul unei pase pentru Rică Neaga a preferat una întoarsă spre tușă. Ciudate deciziile pe care le iau uneori jucătorii. Nu înțeleg cum nu l-a văzut pe Rică Neaga, cel care se afla în fața sa, și l-a văzut pe Tănasă, cel care se demarcase undeva în dreapta. În fine,
Ultimul sfert de oră al acestei întâlniri, Concordia Chiajna, CS Mioveni 3-1. Victorie extrem de importantă. Chiajna, etapa viitoare, va întâlni Steaua. Steaua care va veni după meciul cu Maccabi Haifa din Haifa din Europa League. O pasă acum pentru Claudiu Dumitrescu, centrarea lui Dumitrescu, preluarea lui Voicu. A riscat foarte mult Voicu acolo. Urcă Ionuț Voicu, o cursă foarte bună, 1-2 cu Aiza, spațiu aici pentru Voicu, se demarcă Tănasă, piciorul lui Bozga. Tănasă, lângă el este Mamele, Tănasă încearcă să-l întoarcă, rezistă capitanul Chiajnei. Și acum există o posibilitate de contră pentru Concordia. Iliescu însă ține de minge. Stere nu se grăbește, temporizează jocul. Din nou Mihai Stere. Așadar, Concordia Chiajna Steaua, Steaua de fapt Concordia Chiajna, meci care va fi duminică 6 noiembrie pe DigiSport 1 de la ora 21:30. În timp ce CS Mioveni va întâlni Ceahlăul în primul meci al etapei cu numărul 13 vineri de la ora 20:30 în direct pe DigiSport 1. Chiajna care are un 0-0 scos pe terenul Oțelului. Iată încă o dată această fază. Salem în poziție regulamentară, Bălțoi însă în poziție de offside. A urmărit mingea, nu-l jenează în vreun fel pe Octavian Popescu, dar a urmărit mingea, a căutat să joace mingea. Mărturisesc că nu știu ce să zic despre această fază. Dacă trebuia ridicat fanionul sau nu. Vitinia. Și o intrare dură a lui Vasile Gheorghe asupra lui Mihai Stere. Vede cartonașul galben. A reușit să sară Stere. Strigătul său a fost unul care făcea să se zbârlească pielea pe tine, dar doar l-a atins puțin Vasile Gheorghe. Și a revenit Stere când a venit cartonașul galben. L-a atins cu crampoanele. Mai mult s-a speriat Stere. L-a prins cu piciorul în aer. Un galben însă bine meritat, acordat de Augustus Constantin. Stere pentru Bozga. Fazele controversate ale acestei partide vor fi analizate mâine la emisiunea Fotbal Club de Ion Crăciunescu, șeful Comisiei Centrale a Arbitrilor. Offside aici la Bălțoi. Este faza penaltiului transformat de Dic atunci când Tănasă a intrat foarte mult în careu și lovitura de la 11 metri, după părerea mea, trebuia repetată. Dacă trebuia sau nu acordat cartonașul galben lui Alexandru Radu pentru faultul asupra lui Tănasă la momentul penaltiului, Radu ar fi fost eliminat și implicit nu ar mai fi marcat golul de 1-1, iar Mioveniul ar fi fost atunci cu un om în plus pe teren. Așadar un moment extrem de important al meciului. Vasile Gheorghe a plecat Tănasă spre el, se duce această minge. Mamele însă reușește să devieze. S-a lovit Tănasă de Mamele, dar nu cred că a avut vreo intenție fundașul Concordiei, care se retrăgea pentru a lovi mingea cu capul. Probabil l-a călcat involuntar pe gleznă. Se agață, dar involuntar. Îl agață Mamele, dar involuntar, după părerea mea. Nu cred că a vrut să facă acest lucru. Se va mai juca un meci în această seară. FC Brașov va întâlni CFR Cluj. CFR Cluj, dacă va învinge, se va apropia la un punct de Dinamo, iar etapa următoare, CFR Cluj-Dinamo, va fi de la ora 21 în direct la DigiSport, sâmbătă 5 noiembrie. Tot atunci, Astra Petrolul, sâmbătă 5 noiembrie, va fi o zi cu fotbal din Liga 1 din plin la DigiSport. Voința FC Brașov, Astra Petrolul și CFR Cluj-Dinamo. Duminică vor juca Sportul cu Universitatea Cluj, Pandurii Oțelul, de asemenea un meci interesant. De văzut dacă acel meci cu Pandurii îl va mai prinde sau nu pe Dorinel Munteanu pe banca Oțelului.
Are o ofertă, se pare, din Germania, de la MSV Duisburg, echipă clasată pe locul 15 în Liga a doua germană și la care evoluează Emil Jula. Visul lui Dorinel Munteanu a fost să antreneze în Germania, chiar dacă Duisburg este în Zweite Bundesliga, în Liga a doua germană. Este tentat să dea curs unei astfel de oferte, mai ales că meciul pe care probabil și-l dorea cel mai mult Dorinel Munteanu, cel cu Manchester, va fi în această săptămână pe Old Trafford. Un meci interesant, Manchester-Oțelul. Oțelul nu mai are, cred eu, nicio șansă de a merge mai departe în primăvara europeană, dar să sperăm că va trece onorabil peste această întâlnire, deoarece Manchester are mare nevoie de cele 3 puncte. Sândulescu revenind la această partidă, Sândulescu o pasă imprecisă. Ce înseamnă fotbalul? Mioveniul, care începuse acest meci într-o manieră impresionantă, domina jocul la toate capitolele, reușise să marcheze. A venit o eliminare care a stricat raportul de forțe din teren și totul s-a dus pe apa sâmbetei. Iată, ne aflăm în minutul 82 și tabela indică Concordia Chiajna, CS Mioveni 3-1. Dacă s-ar fi jucat 11-11, cred, după cum începuse partida, că Mioveniul avea prima șansă. Așa însă Mioveniul la acest rezultat este pe locul 17, ultimul în clasament. Are 28 de goluri primite echipa lui Mihai Stoichiță, de departe cea mai slabă apărare din Liga 1. În timp ce Chiajna acumulează 9 puncte, urcă până pe locul 15 la egalitate cu Sportul Studențesc, la un punct de Voința Sibiu, prima echipă care se salvează în acest moment, Voința, locul 14. Lovitură liberă pentru Concordia, bate Vlad Munteanu, centrarea se duce însă din nou peste grupul de jucători al Concordiei care se afla în careu. Destul de imprecis Vlad Munteanu cu centrările în această partidă. Preluarea lui Iordache, una aproximativă, îl face să degajeze la întâmplare. Mamele, nu iese pasa pentru Stere. Vasile Gheorghe încearcă o minge în adâncime spre Aiza, interceptează Vitinia. Salem, Bălțoi cere mingea, dar este în offside. Salem, Vlad Munteanu. Se lasă Dumitrescu la margine în partea dreaptă. Salem și Concordia încearcă din nou să temporizeze jocul, să paseze pentru a-i scoate pe cei de la Chiajna din dispozitiv. Urcare curajoasă a lui Bozga. Vitinia își pregătește centrarea. Vitinia o face în cele din urmă. Preluarea lui Chițu este prea largă. Aiza pentru Tănasă, dar sunt 4 jucători păstrați de Diniță pe fază defensivă. Intercepție frumoasă a lui Dumitrescu. Meci bun făcut de Claudiu Dumitrescu. Deviază Salem, faultat de Adrian Iordache. Va fi lovitură liberă pentru Concordia. Vlad Munteanu a nimerit transversala de la 17 metri. Acum sunt vreo 25. Da, 25 de metri de poarta lui Octavian Popescu. Este și Iliescu în preajma balonului. Vlad Munteanu lasă pe Iliescu, șutul lui Iliescu mult peste poartă. Nu aș vrea să greșesc, dar și pentru Ciprian Iliescu este primul gol în Liga 1, cel pe care l-a marcat în această seară. Interceptează Chițu pentru Bălțoi. Iordache mai bine plasat. Voicu până la Aiza. Vitinia, foarte bun pe fază defensivă. Vitinia a închis extraordinar flancul stâng. Pas acum interceptată de Bozga. Sunt
curios unde va reveni Petre Marin în primul 11 după acest meci, deoarece Vitinha și Dumitrescu au jucat foarte bine. Petre Marin însă accidentat în meciul cu Voința Sibiu. Iată că nu a putut fi refăcut. Salem s-a uitat acolo la Tănasă. Nu-mi dau seama de ce era așa contemplativ Salem. În loc să-l atace pe Tănasă, Neaga încearcă să intre în careu, îi trimite lui Crăciun. Centrarea lui Crăciun. Nu poți avea pretenții cu astfel de centrări. Tănasă a alergat deși a vărsat plămânii, dar degeaba. Dumitrescu. Iată galeria Concordiei. Nu au fost incidente din acest punct de vedere la această partidă. Aveam, este adevărat, ceva emoții din acest punct de vedere, că lucrurile ar putea să degenereze, dar nu s-a întâmplat așa, ceea ce este bine. O minge acum pentru Sândulescu. Acum Adrian Iordache primind de la Olteanu. Iordache. O minge trimisă în stânga, interceptată de Dumitrescu. Eugen Crăciun. Vasile Gheorghe încearcă să îi trimită lui Tănasă. Prea joasă însă acea minge. Vitinha. Aiza încearcă un pressing, dar renunță repede. Da, lucrurile sunt calme pe acest final de partidă. Mioveniul nu poate pur și simplu mai mult, cu un om în minus, în timp ce Chiajna este mulțumită cu cele 2 goluri avans. O foarfecă aici din lateral, o execuție spectaculoasă a lui Vasile Gheorghe. Frumos gest tehnic al lui Vasile Gheorghe. Ar fi ieșit un gol de senzație, golul campionatului. Mingea a venit foarte bine. A lovit-o cu tibia, însă nu a prins-o cu șiretul. De aceea balonul s-a dus pe lângă poartă. A intrat prea mult în minge. Devierea lui Bălțoi, recuperarea lui Voicu, Iordache, din nou Voicu. Și o pasă direct în afara terenului. Dacă până acum Laurențiu Diniță acuza arbitrajul, mai ales după meciul de la Sibiu, spunea că arbitrii au ceva cu Concordia, că au fost masacrați la fiecare meci, nu masacrați, îmi cer scuze pentru acest cuvânt, dezavantajați la fiecare meci. Acum nu mai poate invoca acest aspect. Primește Voicu. Aiza a venit la primit, dar Vitinha este într-o dispoziție de joc formidabilă. De netrecut Vitinha. Încă o dată execuția spectaculoasă a lui Vasile Gheorghe. Rămas însă fără efect pe tabela de marcaj. Minge acum degajată în afara terenului, deoarece Stere nu mai poate continua. I-a făcut semnul lui Augustus Constantin. Ultima modificare la CS Mioveni. Va intra Codruț Lircă și iese de pe teren Vasile Gheorghe. Îi face loc Mihai Stoichiță și lui Lircă, un jucător tânăr de perspectivă din tabăra Mioveniului. Mihai Stere își va lăsa echipa în 10 oameni pe acest final de partidă, dar la acest scor și ținând cont că ne aflăm în ultimul minut de joc, nu va mai avea prea multă importanță, că se va juca 10-10. Va fi aruncare de la margine pentru CS Mioveni, dar mingea va trebui să le revină celor de la Concordia, pentru că Popescu a dat mingea intenționat în afara terenului. Până la urmă Lircă atinge și el mingea, o trimite în aut. 3 minute de prelungire se arată de la margine.
Concordia foarte aproape de cea de-a doua victorie din acest sezon. Precedenta fusese reușită cu FC Brașov, tot pe acest teren. Atunci Concordia a revenit de la 0-1, la fel ca și acum. Și tot Bălțoi s-a aflat pe lista marcatorilor la acel meci. Claudiu Dumitrescu îi trimite în spate lui Mamele. La acesta pentru Jean Bozga. Din nou Mamele încearcă o diagonală, intercepția lui Voicu. Hens arată Augustus Constantin la semnalizarea asistentului Marius Nicoară. Vlad Munteanu spre Salem, respinge Crăciun. Rică Neaga, Sândulescu, mai departe până la Voicu. Primește Aiza din preluare, a încercat să intre la interior. Aiza, Sândulescu, Crăciun s-a demarcat în stânga. Centrarea lui Crăciun din prima, iese mai degrabă un șut. Un balon însă prins fără probleme de Niță. Pare ce ar mai putea să le spună Mihai Stoichiță jucătorilor săi. După ce au jucat în 10 oameni aproape tot meciul. Adică eliminat în minutul 15 al partidei. Vlad Munteanu cu umărul, să spunem. Sândulescu a interceptat acel balon. Neaga, Ciprian Tănasă. Tănasă de unul singur, Tănasă și este faultat. Va fi probabil ultima fază importantă a acestei partide. Este 11 metri. Este 11 metri, arată Augustus Constantin. S-a dus așa timid, a luat-o pe departe. Până la urmă s-a dus cu mâna spre punctul cu VAR. Tănasă ia mingea. Este penalti pentru CS Mioveni. Probabil tușierul i-a șoptit ceva în cască. Se grăbește Tănasă să execute această lovitură de pedeapsă. De revăzut reluarea. Tănasă față în față cu Niță. Al doilea penalti pentru CS Mioveni. Tănasă și apără Niță. A bătut la semi-înălțime Tănasă. O execuție slabă și se termină această partidă. Concordia se impune cu 3-1. Iată-l pe Augustus Constantin dând ceva explicații, probabil lui Mamele, da? Capitanul Concordiei, cel care i-a spus că faultul probabil nu a fost în interiorul suprafeței de pedeapsă. Așteptăm reluarea acestei faze. Da, este în careu, clar. Și este și fault, l-a lovit în genunchi aici, iată, este fault. Ridică puțin piciorul de pe pământ Iulian Mamele. A văzut bine Augustus Constantin. Deși era aproape de fază, s-a dus așa ușor și a dictat lovitura de la 11 metri. Ratată însă de Tănasă. Niță a reușit să pareze. Haideți să vedem cum s-a scris istoria acestei întâlniri. Mioveniul a deschis scorul foarte repede prin Nicolae Dică. A transformat acest penalti. Apoi Concordia Chiajna a reușit să egaleze prin Alexandru Radu în urma unei faze fixe. A fost 1-1 la pauză. Bălțoi a transformat și el un penalti. O execuție perfectă. Și aceasta este faza golului al treilea, reușit de Ciprian Iliescu. Așadar, Concordia Chiajna învinge pe CS Mioveni cu 3-1, 9 puncte face Chiajna în acest moment în clasament. Mioveniul rămâne cu 8 și se află pe locul 18 în clasament. Atât de aici, de la Chiajna. Ionuț Angheluță vă mulțumește în numele întregii echipe de transmisie. La revedere!